cute finger, thank you. Este nu este. Bună și ție, Rames. Eres poco en español. No soy de España, soy rumana. Pero hablo español un poquito, sí. Hello, Elisei. Ai Instagram? Da, Dani. Găsește ID-uri aici în bio pe TikTok. ¿Quieres una novia rumana? Nu es una buena idee. Dani pe site, da. Pe VIP, da, cu cea mai mare plăcere. Imediat cum termină live-ul, intru și vă răspund acolo. Nu, Eugen, am treabă mâine dimineață. Bună, Marius. Instagram? Aici îl găsiți. Where you from? I am from Romania. Ok, altă dată, ok, da. Hola, hermosa bebé, hola. ¿Quieres un besito? Besos, Jorge. Ce reclamă faci? Ia intră la mine pe Instagram și observă la ce fac reclamă. Bună, mami, bună. Hola, mami, hola, n-ai statut, thank you. Sunt de Boleni, nu Pis, sunt de Terorman. Donde vives? Vivo en Romania, Romario. Hai, Babo, bună, ce faci? Bine, rău, acasă tu ce faci? Ești foarte frumoasă, mulțumesc. Bună, Florentin. Hai, Fazal. Hola, Denis. Hello, Arfan. Hello, Alex. De unde ești? Locuiesc în București. Care e Spania, care e Portugalia? Adică, la ce te referi? Nu știu, amândouă Spania, pisic, eu țin cu Spania. Vedem care câștigă. ¿De qué país eres tú? Soy de Romania. ¿Te casas conmigo, Romario, o no? Pero gracias. EM22, thank you. Pupicei Florentin. Hola, hola, Javi. Tu cu Portugalia? Suntem rivale astăzi. Hello, how are you? I am fine, David. And you? Brasil, hi from Romania. ¿De dónde eres? Me gustaría conocerte. Soy de Rumanía, pero me puedes conocer solo aquí. Thank you. De 2 ani lucrez în Spania, foarte bine. Bună tarde, Linda. Hola, Rafael. Leo, și eu cu ce te pot ajuta? Vrei să le crimești și eu împreună cu tine? Îmi pare rău, condoleanțe. Îmi mulțumesc pentru cadoua și gracias, Rafael. Hi from Brazil, hi from Romania, hola guapa, hola Manuel. Bună seara, Adi. Estoy bien. Gabito. God, so where can I find your blue page? James, you can find my blue page on my Instagram page. My Instagram ID is here on my TikTok bio. Bună seara, bună Marius. Hello beautiful, hello Wolf. De ce nu-ți cauți bărbat și termin cu astea? Sunt alergică la bărbați în viața reală. Îmi place de ei doar online când sunt departe de mine și ei aficționari. Îi prefer mai mult pe ei aficționari, să știți. De asta. Nu suport să iau tot porcul acasă. Până mai stau la bloc și n-am unde să-l țin.